Test. Dragă jurnal, iată-mă, în sfârșit, după aproape un an de zile de spus mă apuc eu când simt că e momentul și când am timp, la mine pe canapea, filmând primul episod din podcastul meu. Am emoții. Îmi împărtășesc viața online de aproximativ 8 ani de zile și cumva, deși mă consider o persoană sinceră, sunt foarte multe pe care nu le-am spus. Uneori am simțit că nu am curaj. Alteori, ca orice adolescent tânăr și tânăr adult, am fost prea consumată de ego ca să realizez că nu doar eu trec prin viață. Viață cărora tuturor ne-a dat un șut puternic în fund, într-un mod sau altul. Dar uneori mi-a fost și teamă. Teamă că nu am ceva valoros de împărtășit. Am doar 23 de ani, ce naiba știu eu despre viață? Cu toate acestea, am scris. La mine în notes app, la mine în jurnal, fie cel fizic sau cel imaginar. Nu am scris mereu, pentru că uneori era prea greu. Însă de fiecare dată când am făcut-o, am simțit că reușesc să mă înțeleg pe mine mai bine. Și dacă eram norocoasă, să găsesc și răspunsuri la întrebările pe care mi le puneam. Așadar, dragi prieteni, bine ați venit în jurnalul meu. Fiecare episod din podcast va începe cu o pagină de jurnal, fie scrisă în trecut sau în prezent. Mult timp m-am consumat cu întrebarea, care să fie prima pagină de jurnal? Așadar, dragi prieteni, azi vorbim despre America. Locul unde totul a început și s-a sfârșit pentru mine. Locul unde m-am pierdut și m-am regăsit în egală măsură. Țara în care mi-am pus speranțele și visurile de la 12 la 18 ani, ca apoi să le pierd la 19. Azi e despre America, nepovestită pe TikTok. Azi spun tot, sau aproape tot, ca să nu fie de 2 ore episodul, tot ce nu am spus, în speranța că vă veți regăsi în paginile mele de jurnal. Dedic episodul acesta tuturor imigranților de oriunde din această lume. Dedic acest episod oamenilor care au căutat acasă, altundeva. Fie că ați găsit-o, fie că nu, sper că această pagină de jurnal să fie un loc unde vă regăsiți, unde sunteți ascultați. Nu sunteți niciodată singuri. Dragi prieteni, bine ați venit la Dragă Jurnal. Acum că am terminat cu această siropoșenie cu care va trebui să vă obișnuiți, pentru că o să fie în fiecare episod o pagină de jurnal și o să fie și momente în care o să vorbim sau o să vorbesc despre lucruri foarte personale, în special când o să recitesc paginile mele de jurnal scrise acum ceva timp. Dar ăsta nu este un podcast din care o să învățați ceva istoric, biologic sau ceva educațional, în sensul că nu este genul de podcast la care te uiți și spui wow, m-am uitat la podcastul ăsta și mi s-a schimbat viața. Este pur și simplu ceva ce am simțit să fac pentru că nu-mi tace gura și pentru că îmi place foarte mult să vorbesc și pentru că simțeam cumva că in a way mă limitează TikTok-ul și este despre viața mea, dar nu doar despre a mea, despre experiențele pe care le-am trăit, despre lucrurile pe care le-am învățat, despre momente în care nici eu nu știu rezolvarea la anumite probleme și putem să o discutăm împreună și să o discut și eu cu voi și să avem un fel de moment în care ne dăm seama toți împreună de niște lucruri, pentru că sunt norocoasă că am trăit o viață tumultoasă, zic norocoasă pentru că de asta fac podcastul ăsta și mă bucur că am despre ce să vorbesc, dar, repet, cum am spus și în pagina de jurnal, am decis să încep cu America pentru că este subiectul și locul și totul a început de acolo pentru mine, ok? Online, nu absolut tot. Și pentru cine nu mă cunoaște, eu sunt Ioio, am 23 de ani, am absolvit facultatea în America și în prezent sunt creator de conținut. Nu știu să mă nișez neapărat, nu știu dacă am o nișă. Aș spune că dacă ar fi să mă încadrez, poate sunt lifestyle, nu știu, nu-mi dau seama, în fine. Ideea este că sunt anumite lucruri pe care nu le-am discutat despre America, pentru că nu am știut neapărat dacă o să fie un subiect cu care lumea poate empatiza. Dar din discuții cu oamenii, din experiențe trăite, pur și simplu din modul în care am vorbit despre America până acum, cu oamenii din jurul meu, am realizat că nu e despre America, e despre experiența de a fi imigrant undeva, e despre a pleca într-un loc nou unde nu știi pe absolut nimeni și a încerca să găsești acasă unde nu e acasă și pur și simplu e despre o viață trăită altundeva. Și indiferent că ați plecat sau nu, cred că experiența mea și lucrurile prin care am trecut acolo sunt pentru toată lumea. Așa că, ca să nu mai fac acest intro foarte lung, haideți să începem cu 2019, când Ioio a plecat în SUA. Nu am să vă plictisesc în acest podcast cu tot procesul prin care am trecut în liceu, pentru că nu mi se pare relevant. Însă o chestie pe care trebuie să o știți despre mine este că
foarte des primesc întrebarea de ce am decis să plec în America la facultate. Mult timp am mințit. Și m-am mințit pe mine și am mințit și pe restul oamenilor care mă întrebau chestia asta și am zis că nu, eu am vrut să plec în America pentru că sistemul educațional este unul extraordinar și pentru că sunt o elevă foarte bună și pentru că am norocul ca părinții mei financiar să aibă posibilitatea de a mă trimite în America. Nu a fost ăsta motivul și tatăl meu cu siguranță se va uita la acest episod și mi-a spus că o să-i dau dreptate în câțiva ani și he was right about this. Eu am plecat în America pentru că, la fel ca foarte mulți oameni de adolescenți, tineri, poate chiar în școala generală, am fost, poate îndoctrinată e mult spus pentru că nimeni nu mi-a zis uite-te la contentul ăsta, dar urmăream foarte mult content din state, urmăream foarte multe beauty gurus, eram de-a dreptul nebunită de, nu știu, toate produsele la care aveau acces fetele astea, toate, nu știu, lifestyle-ul ăla de americancă, de oh my god, day in my life, mă trezesc și mi-au un iaurțel din frigider și acum mă duc la școală și am caietele super colorate și pur și simplu capitalismul din America pe care îl vedeam și care îmi stârnea o stare de curiozitate, dar și gelozie cumva în același timp, pentru că voiam și eu să am chestiile respective, ok? Dacă mai țineți minte, dacă sunteți de vârsta mea, spre exemplu, când s-a deschis Starbucks în Mall Băneasa, în București, deci era lucrul ăla care mă ducea pe mine mai aproape de cultura americană și cumva simțeam că în sfârșit pot să fiu și eu acolo. Oricum, looking back, copilărisme și prostii. Dar, ce-i drept, am construit o obsesie cu țara asta, am construit o obsesie în primul și în primul rând cu limba engleză, care îmi place în continuare foarte mult, e o limbă pe care o ador și pe care o știu uneori mai bine decât româna. O să îmi cer scuze în avans dacă acest podcast o să fie jumate în română, jumate în engleză, dar, you know, it is what it is. În fine, bun, a fost chestia asta, după care a urmat vizita mea la New York împreună cu mama mea, unde m-am îndrăgostit de New York, mi s-a părut un oraș superb, dar să duci un copil de 12 ani între clădiri de 1 miliard de ori mai mari decât el și să îl pui în cultura americană la care a aspirat până atunci, timp de doar 2 săptămâni, evident că e o experiență extraordinară, evident că ești înnebunit după absolut tot ce vezi și ți se pare că este locul perfect și oamenii sunt drăguți și mâncarea e grasă, dar e bună și New York-ul are bazul ăla. Still true, ajungem și la asta, dar cert este că m-am îndrăgostit de America și când vii dintr-o țară mică, cum suntem noi, oamenii care suntem din România, nu conștientizezi cât de mare este SUA, ok? Nu conștientizezi cât de diferit poate să fie să mergi la 60 de kilometri de New York. Că nu e la fel ca New York peste tot. Ei bine, să-i spui asta lui eu la 12 ani, nu o să te creadă, ea o să zică că America este în continuare cea mai tare țară din lume, cu toate că nu știe niciun context istoric, cu toate că sărăcuța doar vede machiaje și modă și Dumnezeu cu mila, nu știu la ce aspiram eu la 12 ani, sincer să nu mai amintesc ce voiam să mă fac neapărat când aveam 12 ani. În fine, după ce m-am întors de la New York, a urmat perioada de adolescență pe care mi-am petrecut-o într-un mod absolut minunat. O să fac un podcast despre asta. A fost perioada mea din viață preferată de până acum. Nu știu cât de trist sună asta. Nu e trist, don't be sad. A fost foarte, foarte frumos pentru mine, liceul în general. Ideea este că am decis să aplic în America, ok? Și am intrat la 20 de facultăți și am ales această facultate la care m-am dus pentru că mi-a oferit ajutorul financiar de care aveam nevoie ca să pot să fiu student acolo. Am să fac o prefață și am să zic că eu sunt foarte recunoscătoare pentru experiența asta și dacă din tonul meu sau din atitudinea mea pare că nu sunt, este pentru că vorbim aici despre experiență de a imigra undeva și nu despre facultatea în America educațional. That's a whole different thing. Și a fost un privilegiu și încă este faptul că pot să zic că sunt absolventă Villanova University. Deci vreau doar să se înțeleagă asta, nu e despre asta podcastul e despre... Ok, ați înțeles voi, nu? Știți ceva, e primul episod și am emoții și simt nevoia să fac disclaimere și să... Cred să pun o păturică pe mine. Ok, acum sunt confortabilă. Așa. Eu când am plecat extraordinar de calmă. Nu-mi explic nici până în ziua de azi dacă pur și simplu eram inconștientă ce înseamnă să mergi pe alt continent sau dacă realmente eu chiar îmi pusesem atât de multă speranță în visul ăsta pe care l-aveam încât
Nu era nimic ce putea să meargă greșit în capul meu. Nu știu care din ele. Cert este că am simțit tristețea aia de a pleca și de a nu la revedere de la prietenii mei, de la fostul meu iubit, de la mama, tata, evident, dar n-a fost sentimentul ăla de solitudine pe care l-așteptam când am plecat. Chiar eram foarte hopeful, eram foarte excited și... Mi-am uitat acum că am o unghie boantă, vă rog să mă scuzați. Așa. Eram pur și simplu plină de speranță. Eram o bulă de speranță și de fericire și de excitement că în sfârșit se întâmplă asta în viața mea, lucruri la care muncisem atâția ani de zile. Și eu sunt un om, aș vrea să cred, care își procesează emoțiile în timp real. Așa vreau eu să cred, dar se pare că nu a fost cazul ăsta, pentru că inclusiv după ce au plecat părinții mei, mi-am amintesc că am ajuns, eram pe campus și pentru mine se simțea foarte normal să fiu singură la început. Și cumva mă și gândeam, zic, Doamne, dar eu n-am dor de casă, eu n-am dor de ai mei, ce se întâmplă? Era prea devreme ca să am aceste doruri, dar în fine, ce-i drept, am ajuns acolo. Primul semestru de facultate pentru mine a fost îngrozitor de greu. Pentru că eu am crezut că doar pentru că știu limba engleză foarte bine și pentru că sunt o fire comunicativă, adaptabilă, că o să-mi fie foarte ușor să-mi fac prieteni și să mă simt în largul meu. Pentru că niciodată nu am avut probleme de adaptare. E mult spus, am avut problema cu a considera alți oameni ca fiind cool și eu să nu mă consider îndeajuns de cool să stau cu ei. Am avut problema asta și cred că într-un fel încă o am. Dar mă rog, asta e altă discuție. Și când am ajuns acolo, am plecat cu aceeași atitudine pe care aș fi avut-o în orice alt context social de acasă. Adică să fiu foarte directă cu oamenii, să mă duc la ei, să le pun întrebări, să mă bag în seamă, nu vă gândiți că eram overbearing, că nu eram să mă duc așa la oricine să zic, ei, vrei să fim prieteni? Nu, dar cumva eram obișnuită cu sinceritatea asta pe care o au românii și poate multă lume nu-i de acord cu mine, dar comparativ cu americanii, românii sunt mult mai direcți și sunt mult mai pe față cu multe lucruri și am înțeles de la oamenii care m-au cunoscut pentru prima dată, ulterior, că eu am părut cumva de parcă sunt prea mult și sunt prea sinceră și că sunt prea comunicativă. Efectiv, așa mi s-a zis și am zis, what the fuck, eu abia am zis ceva la oamenii ăștia, adică pur și simplu I was just being myself. În fine, sintagma asta e importantă, pentru că mi-am dat seama, după o lună de facultate, că nu prea merge cu yo-yo. Nu prea merge cu yo-yo care e doar herself și atât. Și aici intervine problema de fetishizing, de a fetișiza, nu știu dacă se e un cuvânt pe românește, dar fiind singura româncă de pe campus, până la finalul facultății, de la începutul până la finalul facultății, eu am fost văzută exclusiv ca fiind românca. Ok? Românca. Pentru că era o facultate care nu avea studenți internaționali și pur și simplu fiind singura și având și o engleză bună, pentru că mai erau studenți internaționali care stăteau foarte mult cu alți studenți internaționali care erau din aceeași țară cu ei. Eu fiind singura, vă dați seama că nu aveam cu cine. În fine. Și la început a fost ciudat pentru mine, pentru că când locuiești toată viața într-o țară, niciodată, în afară de momentele în care, să zicem, călătorești, nu te gândești la tine prin prisma naționalității tale. Nu te gândești la tine ca fiind româncă, ok? Te gândești la tine ca fiind un om în România și încerci să fii un om bun în România, hopefully, dacă nu ești un om de căcat, dar în fine. Și am ajuns acolo și mi-am dat seama că, băi, eu nu pot să scap de această etichetă. Oricât de mult încerc, toate întrebările revin la România, la de ce am venit aici, da, cum sunt eu aici, da, am viză, dar eu știu cine e Justin Bieber, eu am Wi-Fi acasă, toate întrebările astea stupide, într-adevăr, dar realmente puse cu interes, I couldn't even blame them, pentru că oamenii chiar le întrebau pentru că nu știau și voiau să afle, dar la început era foarte obositor pentru mine, pentru că simțeam că tot ce sunt este naționalitatea mea. Și era un sentiment nou cu care mă confruntam, adică nu înțelegeam de ce, Doamne iartă-mă, e atât de important, fiindcă eu dacă cunosc pe cineva în România care este străin,
evident că o să-i întreb o întrebare, hei, ce faci prin România? Like, ce treabă ai tu pe aici? Dar nu o să-mi înconjur toate conversațiile în jurul acestui om fiind din Franța, fiind din... În fine, ați înțeles voi și m-am confruntat foarte mult cu chestia asta la început. Până când, pentru că I am a Scorpio, o să mă urască lumea că am zis asta, pare rău, îmi plac zodiile, ok? Am decis că trebuie să îmi recapăt un pic puterea. Așadar, m-am prezentat și m-am băgat eu singură pe mine în această bulă de a fi doar româncă. Vorbeam foarte mult despre România. Ajunsesem în punctul în care eram nesimțită, eram rea, pentru că începusem să critic foarte mult cultura americană, începusem să mă prind de lucrurile care nu prea îmi plăceau în țara respectivă, de mâncarea lor, de overly being nice-ness-ul lor. Și am început să fiu... Sincer, îmi dau seama că eram destul de rea în momentul respectiv. Nu rea, poate încercam foarte tare să mă apăr. Și pentru că încercam să mă apăr, încercam să le răspund și lor cu aceeași monedă, pentru că eu înăuntru de fapt mă simțeam discriminată, e mult spus, am fost și discriminată, dar nu în momentele astea. Mă simțeam pusă într-o cutie. Așadar, începeam și eu să-i pun pe alții într-o cutie la rândul meu. Again, aveam 19 ani, nu aș face asta niciodată în momentul ăsta, dar asta făceam. Și m-am limitat și m-am văzut și eu foarte mult pe mine, pentru că sunt o fată destul de deșteaptă. Am început să folosesc această armă de a fi singura româncă, inclusiv cu profesorii mei, inclusiv în răspunsurile pe care le dam la cursuri. Vedeam că profesorii sunt interesați de asta. I was playing my cards right, ok? Și m-am văzut foarte mult în această lumină. Dar, la finalul zilei, mă simțeam extraordinar de singură. Era un sentiment pe care nu prea-l cunoscusem, pentru că, în primul rând, am fost în foarte multe, am fost în relații destul de mult timp. În al doilea rând, am avut o relație foarte, foarte, foarte bună cu mama, cu care am locuit, care m-a crescut din multe privințe și am avut mereu pe cineva cu care puteam să vorbesc. Am avut întotdeauna prieteni și aveam o prietenă. O să fac un episod de podcast separat doar despre această ființă care mi-a ruinat viața. Dar eram prietenă, aveam prieteni, ok? Aveam oameni, dar eram foarte neînțeleasă și nu în sensul de emo kid Tumblr 2012. Eram neînțeleasă pentru că nu aveam pe nimeni care să-mi împărtășească experiența. Nu aveam niciun prieten care imigrase acolo. Nu aveam oameni care realmente chiar puteau să zică, bă, eu înțeleg prin ce treci, că și eu am trecut prin asta. Sau care să empatizeze. Nu aveam oameni de genul în jurul meu. Și ajunsesem în punctul în care, nu știu, era un fel de război așa în mine, pentru că pe de-o parte ziceam, Doamne, cum îmi permit să fiu supărată când sunt la facultate în America și facultatea e super și uite câte oportunități am și eu să vin la mine în cameră și să încep să-mi bocesc în pernă că vreau acasă. Nu mi se părea normal, mi se părea că îmi bat joc de părinții mei, în special de tatăl meu care mi-a plătit facultatea și care m-a ajutat financiar enorm. Și simțeam un sentiment, și mă emoționez acum când mă gândesc, simțeam că eram foarte vinovată și că nu îmi permiteam, nici măcar nu le-am zis alor mei până în decembrie cât de rău îmi era și cât de singură mă simțeam. Și îmi amintesc că în decembrie, după ce am avut niște situații cu oamenii de pe acolo, mai e și o chestie, mi-era foarte greu să mă adaptez la sistemul educațional. Eu niciodată nu avusesem atât de multe teme, eu niciodată nu mă confruntasem cu să mă simt proastă într-o sală de clasă, să mă simt de parcă nu știu unde a ajuns de mult. Erau și sentimente foarte noi, foarte multe, unele după altele. Și mi-amintesc că în decembrie am sunat-o pe mama, era finals week, unde dădeam examenele și eram foarte stresată pentru că nu, era prima dată când dădeam examenele astea, nu știam dacă pic, ce se întâmplă, ce, Doamne iartă-mă, eram, băi, ceva foarte rău și am sunat-o pe mama și pentru prima dată m-am deschis și am plâns și mi-amintesc că mama a fost șocată, că mi-a zis, băi, eu nu știam chestiile astea, de ce nu mi-ai zis, și eram, nu puteam să zic, că simțeam că mă simt ungrateful într-un final, am vorbit și cu tata,
care mi-e un pic mai greu să fiu sinceră, dar a trebuit să fiu și tata, dacă te uiți la asta, îți mulțumesc atât de tare. Tatăl meu mi-a cumpărat, m-a emoționat, nu știu ce m-a emoționat, dar tata a zis ok, mută-ți examenul ăsta și îți schimbi biletul să vii mai repede acasă, vreau să te știu bine, vreau să vii mai repede. Am reușit să vorbesc cu profesoara mea să-mi mut examenul mai devreme, tata mi-a cumpărat biletul mai devreme, am făcut și o surpriză drăguță, în fine. M-a ajutat foarte mult că m-am întors mai devreme acasă, am avut 3 săptămâni mai devreme acasă. Nu, m-am întors cu 10 zile mai devreme acasă decât trebuia să mă întorc. În fine. Dar, ca să ajungem la punctul la care voiam să ajung, din păcate, am această tendință, pe care știu că mulți oameni o au, că atunci când mă simt singură, să îmi găsesc refugiul într-o relație, într-un bărbat, în ceva care să mă consume pe planul amoros. În această perioadă minunată de care v-am povestit de primele mele luni din America, stăteam foarte mult pe dating apps. Devenise o obsesie nesănătoasă. La momentul respectiv, pentru că nu discutam despre cum mă simt de fapt foarte mult cu prietenii mei sau simțeam că dacă discut n-au cum să înțeleagă, multe prietene și prieteni au considerat că eu sunt obsedată de băieți. Ceea ce înțeleg că așa părea din afară, pentru că, chiar părea de parcă eram obsedată. Și nu vă gândiți că era neapărat ceva de one night stand situation. Nu, eu eram efectiv obsedată să ies la un date sau să ies cu cineva sau să am treabă cu cineva. Și inclusiv eu nu înțelegeam nevoia asta obsesivă. M-am gândit că, e pentru că am fost mult timp într-o relație, acum nu mai sunt. Eu și Eric nu eram împreună la momentul respectiv, by the way. M-am gândit că e de asta, că am fost într-o relație, nu mai știu eu cum e să fii fără și de-aia așa. Nu. Eu, de fapt, căutam un sentiment de apartenență, pe care foarte mult timp din viața mea l-am simțit în relații. În relațiile mele amoroase, nu în cele de prietenie, ci în relații. Și căutam foarte mult chestia asta și simțeam că cel mai la îndemână nu mi-e acum să încep să mai caut alți prieteni, că deja simțisem că căutasem foarte mult. Nu, mi-e să-mi găsesc un gagiu, da? Am ieșit la extrem de multe date-uri. Și cu cât ieșeam la mai multe date-uri, cu atât îmi venea să-mi dau capul de pereți mai tare. Pentru că mă simțeam privită doar din lumina de a fi româncă, de toți acești bărbați cărora li se părea devenise un soi de fetiș dubios pentru ei că eu sunt româncă. Foarte mulți din ei erau fascinați, inclusiv am bărbați care mi-au zis că faptul că nu sunt din America mă face să arăt de 10.000 de ori mai bine, faptul că am un pic de accent mă face să fiu și mai hot și mi se părea tare atunci, vă dați seama, eram wow, super, I can play my cards right now, să fiu cea mai americancă româncă posibilă. Da, a eșuat teribil, ce să mai, a fost groaznică pentru mine perioada asta, încerc să nu am umbră pe față, așa că dacă vedeți că mă mai mișc pe aici de asta. Ieșeam la multe date-uri, mă simțeam din ce în ce mai rău pentru că simțeam din ce în ce mai mult că nu o să găsesc pe nimeni și că sentimentul ăsta de a simți că nu aparții undeva creștea, nu se diminua, creștea din ce în ce mai mult, din ce în ce mai mult, din ce în ce mai mult. Aveam un crush foarte puternic pe un băiat care nu avea sentimente reciproce pentru mine. Mă rupea și chestia asta foarte tare. Anyway, eram un copil pierdut pe alt continent, mai pe scurt. După ce m-am întors acasă, am simțit că plec chiar de la zero. Am zis, ok, ăsta a fost un semestru care a fost de test, mi-am dat seama ce și cum, începusem să mai încheg niște prietenii pe aici pe acolo, mai strânse decât cele de care avusesem parte până la momentul respectiv. Hai să dau microfonul ăsta, așa. Și aici vorbim de perioada 2019-2020, unde știți foarte bine că a venit domnișoara pandemie. Și m-am întors în America. Deja virusul începuse să se răspândească, dar nu știam foarte mult despre el. Și am zis, ok, o să mai dau Tinder-ului încă o șansă. O să mai dau încă o șansă ca să văd ce se ivește. Dau swipe într-o seară și fac match cu nimeni altul decât Trevor. Ok? Deja eram la limita date-urilor. Dacă
nu prea voiam să mai ies la date cu nimeni. Sinceră să fiu, eram destul de exhausted, nu mai aveam chef, nu mai aveam speranță în mine, nu știu, nu mai simțeam că mai vreau să fac chestia asta absolut deloc, pentru că mă consuma din ce în ce mai tare. Luckily, sau, în fine, da, de fapt, eu sunt genul de persoană care dacă are, niciodată nu au influențat băieții școala. Școala mereu a venit prima și chiar și dacă n-a venit prima, cumva am făcut-o să vină prima și am luat mereu note bune, deci n-aveam problema asta cumva că mă deraia sau că aveam note proaste din cauza faptului că, nu știu, vorbeam cu băieți sau stăteam până noapte târziu să vorbesc cu ei sau chestii de genul. Dar nici sănătos nu era, clar. Am să vă povestesc acum ceva de care am fost întrebată în niște ani de zile și după 4 ani de zile, în sfârșit m-am decis că da, am să vorbesc despre tot ce s-a întâmplat cu acest băiat, pentru că 1. Nu are cum să înțeleagă ce zic eu acum, 2. Nu știu ce face, unde e, n-am mai vorbit, n-am mai ținut legătura și 3. Este viața mea și ăsta este un podcast autobiografic, așa că am să vă dau toate detaliile despre această relație, pentru că știu că foarte multă lume, poate dacă ține minte contentul nostru din 2020, poate încă a rămas acolo un soi de curiozitate legată de relația mea cu el. Relația noastră a început pe Tinder. V-am povestit mai devreme, v-am dat contextul stării mele mentale și de ce eram atât de obsedată să am o relație. Prima dată m-a întrebat dacă vreau să mă duc cu el în nu știu ce road trip, noi necunoscându-ne. Conversația deja se întâmpla, vorbeam, era foarte ok și am zis nu, evident că nu, Doamne iartă-mă, nu ne cunoaștem. Însă a doua oară când m-a întrebat, mi-a propus să mergem în Ocean City. Ocean City este un fel de Costinești. Este la 4 ore de unde eram eu în Pennsylvania și evident că primul meu răspuns a fost băi, nu te cunosc. Mi-a spus nu, este un road trip cu prietenii mei, nu o să fiu doar eu. El locuia într-un orășel aproape de facultatea mea și am zis ok, eram într-o perioadă unde eram foarte neatentă. Cuvântul pe engleză e reckless, nu știu cum aș putea să-l traduc în română, dar ăsta era cuvântul. Pur și simplu făceam cam tot ce mă tăia capul, chit că era safe, chit că nu. Și după ce prietenii mei au ținut o prelegere despre cum eu nu ar trebui să îndrăznesc să mă gândesc să mă duc cu acest băiat nicăieri, pentru că nu-l cunosc, am decis de fapt că vreau să-l cunosc înainte să plec cu el oriunde. Omul meu a venit, s-a prezentat tuturor prietenilor mei, ne-a lăsat ID-ul lui, a dat share location cu toată lumea. Era foarte clar, deși nu recomand să faceți ce am făcut eu, dar era foarte clar că omul era foarte ok. Adică nu aveai ce să-i reproșezi, chiar s-a introdus la absolut toată lumea. Mi-a plăcut mult de el atunci pentru că mi-am dat seama că este un om care chiar o să facă pe dracu un 4 să se vadă cu mine. Și de când am văzut a existat chimie, aveam emoții să-l văd, which is always a good sign pentru mine. Și, într-un final, după ce m-am certat cu prietenii mei, am decis să mă duc. Vă zic sincer că până și în ziua de azi a fost probabil între cel mai, dacă nu chiar cel mai bun first date pe care l-am avut în viața mea. Pentru că am plecat cu omul ăsta într-o mașină, erau 2 prieteni de-ai lui conduceau și eram eu cu el pe bancheta din spate și a fost primul om al căror primele întrebări pe care mi le-a pus el nu au fost legate de România. Și după cum am povestit, that was a huge thing for me. Și faptul că eu am putut să discut cu omul ăsta cine sunt eu, Ioana, și nu Ioio din România, m-a făcut ca instant să nu observ niciun fel de red flag cu el. Pentru că simțeam în sfârșit că am o persoană față de care pot să mă destăinui, față de care nu am fațada asta pe care o puneam și eu cu Ioio din România, după cum am spus mai devreme. Și am avut o conversație foarte plăcută, aveam lucruri în comun. Îmi plăcea foarte mult la el faptul că știa să asculte, dar știa să și vorbească. Aveam Caterinca destul de similară, adică râdeam foarte mult și pur și simplu îmi plăcea vibe-ul lui foarte tare. Mă simțeam și atrasă de el. Îl vedeam așa ca pe un semizeu, eram de unde, Doamne iartă, m-a venit îngerul ăsta de om să mă salveze pe mine, românca, care suferea de xenofobie, așa. Și am ajuns, ne-am plimbat pe plajă, a fost foarte frumos, a sărutat când eram pe plajă și asta a fost bine, adică știți, când vă place de cineva și vă pupați și ești fix, aoleu, Doamne Dumnezeule, nu mai vreau să mă atingi niciodată, nu, n-a fost asta cazul, a fost foarte bine și
pentru că încă aveam 19 ani și nu aveam atât de multă experiență cu datingul, m-am îndrăgostit iremediabil de acest băiat și el de mine. Ideea este că sentimentele noastre erau reciproce. Nu era genul de situație în care eu simțeam mai mult și el mai puțin. Nu, eram efectiv amândoi la același nivel. Și m-a adus acasă, după care am început să ieșim. Și eram împreună, cred că de vreo 2-3 săptămâni. El venea la mine pe campus, mai mergeam și eu pe la el pe acasă, el stătea împreună cu tatălui la momentul respectiv. De fapt, da, the whole time we were together, stătea cu taică-su. Și îmi plăcea de el, ce să mai... I-am zis și lui taică-miu de el și lui maică mea, a vorbit cu ei pe FaceTime, era clar că, ok, I found a guy și îmi place de el și, oh my god, este superb, este minunat. Mă gândeam la el foarte des, îmi plăcea de el foarte mult. Am plecat în Florida în vacanța de primăvară cu prietenele mele, pseudo-prietenele mele, și m-am întors ca să fiu lovită cu realitatea COVID-ului, și anume că trebuia să eliberăm campusul. Nu știu să vă zic ce am simțit eu în momentul ăla, pentru că eram complet pierdută, nu știam ce, Doamne iartă-mă, să fac. Și ca să vă pun problema puțin pe tavă pentru voi, da? Era februarie, final de februarie. Mai aveam 2 luni de facultate, pe care nu puteam să le fac online din România, pentru că era diferența de fus orar, sau și puțin așa credeam la momentul respectiv, că n-aș putea să handle-uiesc asta. Și dacă plecam de pe campus, nu mai aveam voie să intru pe campus să-mi iau chestiile. Că fiind student internațional, eu aveam și varianta să rămân pe campus, dar vă dați seama că dacă rămâneam pe campus, nu știu dacă am menționat asta, de fapt nu cred, nu aveam bucătărie în cameră. Eu nu aveam unde să-mi gătesc de mâncare. Eu nu aveam mașină. Nu puteam să ajung la magazin să-mi cumpăr de mâncare. Decât cu trenul. Și ăla abia funcționa pentru că, ghișce, COVID. Și prietenele mele mi-au propus să mă duc cu ele în Boston. Evident că am luat asta în considerare foarte mult, pentru că am zis, ok, dacă asta e singura mea variantă, va trebui să mă duc în Boston. Chiar dacă e departe de campus, nu am biletul de avion cumpărat pentru România din Boston, dar văd eu cum fac. Mă rog, ideea este că prietena mea, la momentul respectiv, Julia, a zis, băi, eu plec acasă, sunt convinsă că poți să vorbești la facultate, să intre să iei chestiile, dar vezi ce faci și îmi zici, te primezi la mine, nu-i problemă. Evident că Trevor în momentul ăla a zis, vino și stai cu mine câteva săptămâni, o zi, 2, 3, o săptămână, whatever, cât ai tu nevoie, vino să stai cu mine și cu taică-miu și vezi tu ce faci de acolo mai în față. Și am zis, băi, mulțumesc mult, o să mă duc, v-am spus, stătea în King of Prussia, care era un orășel destul de aproape de facultatea mea, la vreo 20 de minute de mers cu mașina. Și am zis, ok, nicio problemă, am stat cu el câteva zile, vă dați seama, super fun, adică sleepover în fiecare noapte, ok, era și taică pe acolo, dar mai și pleca, bă, era superb, ce să mai, era minunat, minunate au fost zilele alea pentru noi. Mă rog, s-au făcut vreo 2 săptămâni și m-am simțit cu musca pe căciulă, pentru că eram de 2 săptămâni la oamenii ăștia în casă. E posibil să exagerez, paranteză, niște detalii, pentru că perioada aia a fost foarte traumatică? În fine, a fost o perioadă care m-a traumatizat și am uitat foarte multe lucruri, ok? Deci, dacă uneori mai am pauze în vorbire sau încerc să-mi amintesc, este pentru că nu mi-amintesc. I repressed a lot of it. În fine. Și am reprimat, așa era pe română. Așa, încerc să scap de romă-engleză. Ok. Am zis, ok, Trevor, apreciez super mult că m-ai primit aceste 2 săptămâni, dar cred că trebuie să ajung pe campus să-mi iau chestiile și să mă duc în Massachusetts, în Boston, o să văd eu cum ajung. El a zis, băi, eu te-aș primi oricât, dar știi, stau și cu taică-miu, nu știu, trebuie să discut cu el, vrei să discut cu el? Și am zis, băi, sincer, stăm împreună de 3 săptămâni. Again, eram împreună de 3 săptămâni. Nu pot să-ți cer să locuiesc la tine pentru Dumnezeu știe cât, pentru că nu știu când se termină COVID-ul. Termină. Eu, în momentul ăla, crezând că se va termina. Anyway, nu știu când o să plec acasă, nu știu ce se întâmplă cu zborul de întors. Efectiv. Și el a zis ok, m-am culcat în seara respectivă și următoarea dimineață tatălui mă plăcea foarte mult. Îi plăcea foarte mult de mine pentru că îmi zicea că sunt foarte bine educată și că îi plăcea pur și simplu faptul că eram atentă în jurul meu, adică era clar că nu l-ar fi deranjat să locuiesc acolo. Și a venit la mine într-o dimineață și mi-a zis, yo, știu că nu ești de mult cu Trevor, știu că, ești imigrant în țara asta și că e greu cu whatever, dar vreau să știi
că eu mi-aș dori ca tu să rămâi aici, să stai cu noi, până când termin măcar cursurile. Era martie și eu terminam cursurile undeva la început de mai. Și am zis, ok, dar nu știu, mă simțeam prost pentru că nu era casa oamenilor, adică da, era un apartament mare, dar nu știu, nu simțeam foarte prost să stau pe capul lor, adică cum adică a venit una random din România și stă la tine în casă, nu știu, în fine. Dar tatălui a fost foarte ferm și am zis, ok, dacă tu consideri că e ok și pentru tine asta, am să vorbesc cu părinții mei și mi-ar plăcea și da, point, trecuseră 2 săptămâni și nu contribuisem încă financiar pentru că nu știu, cumva au zis ei că e ok, stai liniștită, nu-i problemă. Și evident că am zis, ok, pot să vorbesc cu tatăl meu, să stabilim un buget lunar din care să-mi cumpăr de mâncare. Tatălui Trevor era foarte ok financiar, adică putea să întrețină mai mult de 3 copii el avea 2 copii, deci nu știu, 3 cât era în momentul respectiv, că în teorie eram și o fisa, între ghilimele, mă rog, da, ați înțeles voi. Și am stabilit împreună cu părinții mei un buget. Anyway, cert este că mă simțeam bine, contribui și eu financiar, evident, făceam curat în casă, ajutam cu absolut tot ce e nevoie. Am fost the ideal guest, zic eu. Dar lunile ce au urmat au fost foarte interesante din multe privințe. Pentru că, pe de-o parte, dacă nu erau acele luni de zile, eu nu eram pe canapeaua asta, sau poate eram, dar în altă modalitate. Eu eram pe canapeaua asta să vorbim, să fiu în poziția de a fi cineva cu o voce în online, dacă nu erau lunile acelea. Pe de altă parte, dacă acele luni nu erau, cred că eram mai sănătoasă la cap și cred că nu aveam niște experiențe la care mă uit înapoi și zic, Doamne, cum am putut să accept așa ceva. Deci cu bune și cu rele. Mai mult cu bune, pentru că at the end of the day, toate experiențele pe care le avem ne fac cine suntem în prezent, chit că-s bune, chit că rele. Dar lucrurile pe care nu le-am vorbit în online au fost pentru că și în continuare am respect față de Trevor și față de ce a fost între noi, dar au trecut 4 ani și cred că pot să vă zic această poveste fără să mi fie frică că cineva o să-i scrie sau mai știu eu ce. Prima lună de stat cu domnul și cu domnii, cu ambii domni, cu tatălui și cu el, au fost mișto, au fost cool, pentru că în continuare aveam a fost acolo o chestie de adaptare la un spațiu nou, împărțeam o cameră de 3x4 cu un bărbat pe care îl cunoșteam de o lună de zile, dar long story short, a fost bine prima lună, pentru că simțeam că am pe cineva cu care pot să vorbesc, pentru că ne distram, stăteam, vorbeam până târziu, încă ne cunoșteam unul pe celălalt, era fun, era chiar foarte nice și nu conștientizam de fapt că eu nu mai aveam spațiu personal sub nicio formă, nu mai aveam grijă de mine. Sunt genul de om care e foarte afectat de mâncarea pe care o mănâncă. Mâncam foarte prost, în perioada respectivă am îngrășat 10 kg și atunci am început să am și acnee. Și o să fac un episod separat despre acnee și despre journey-ul meu cu asta, pentru că știu că multă lume vrea să aibă perspectiva unui om care trece prin asta la o vârstă un pic mai înaintată, ca să zic așa, adică 20 și ceva de ani. Și mă disprețuiam foarte mult și eu pe mine. Nu pot să zic că eram în cea mai bună stare, dar la finalul zilei mențineam o atitudine respectuoasă față de ambii, pentru că era sentimentul ăsta că le datoram să fiu o fată bună, să înghit și să tac, pentru că oamenii ăștia mă primesc la ei în casă și fără ei, ce, Doamne iartă-mă, o făceam. Evident că existau posibilități, Doamne Dumnezeule, luam un Airbnb sau mă descurcam eu cumva, dar at the end of the day, oamenii ăștia mi erau familie. Sau așa îi consideram eu la momentul respectiv. Și Trevor, după cum bine știți, mulți dintre voi, a făcut acel videoclip în care a făcut steagul României din niște tricouri și a ajuns somehow viral pe foriu din România. Și de atunci, cumva, a fost bine că s-a întâmplat treaba asta, pentru că aveam ceva ce să facem. Făceam live-uri în fiecare zi, explodasem amândoi pe TikTok, aveam milioane de vizualizări, sute de mii de vizualizări, făceam 10.000 de followers într-o zi, eram amândoi, what the fuck, ce se întâmplă, wow, cât de tare, ce cool, că ne distrăm, că ne simțim bine, vorbim cu oamenii de acasă, în fine. Dar în spatele acestor
videoclipuri amuzante și haha, ce-am funny e că i-am zis lui Trevor să spună 3 cuvinte în română, eram extraordinar de singură, tristă și nu știam cum, Doamne iartă-mă, să fac să treacă zilele mai repede ca să termine această perioadă. Pentru că de fiecare dată, sau foarte des, când vorbeam la telefon cu prietenii mei, vorbeam, nu știu, o dată la câteva zile, să zicem, mai intram pe house party și vorbeam cu prietenii mei de acasă sau așa. La început, Trevor a fost ok cu asta, n-a zis mare chestie, a zis, da, vorbește, stai liniștit, gândiți-vă că oricum stăteam 24 din 7 împreună, ca și cum îl ignoram sau ceva. Dar, și aici e și vina mea, dar a fost o perioadă în care eu i-am spus lui Trevor, hei, știi, eu am fost împreună cu cineva, vorbim de Eric aici, ok? Am fost împreună cu cineva foarte mult timp și noi încă suntem în relații bune, which was really true, la care evident că întrebarea lui a fost, băi, dar tu mai ai sentimente pentru el? Și la momentul respectiv, sincer să fiu, nu știu dacă eu știam dacă mai am sentimente pentru Eric sau nu și i-am zis, băi, nu, doar suntem foarte apropiați, vreau să știu dacă e ok. Și recunosc, vorbeam și cu Eric, adică mai intram pe house party sau nu știu, dacă vorbeam pe FaceTime, Eric trecea și el printr-o perioadă destul de ciudată cu un prieten de-al lui, încercam să-l ajut și cu asta, un prieten comun pe care îl aveam și s-a supărat foarte tare că eu vorbesc cu Eric și i-am explicat care-i faza și am zis, ok, dacă te deranjează, nu o să mai vorbesc cu el pentru că pot să înțeleg că e inconfortabil pentru tine să stai să asculți o conversație în română din care nu înțelegi nimic, în care vorbesc cu fostul meu iubit, chiar dacă noi suntem doar prieteni acum. Dar gelozia lui s-a transpus în orice alt băiat prieten și de fiecare dată când vorbeam cu prietenii mei mă întreba ce am vorbit și de ce nu vorbesc în engleză și vorbesc în română. Moment în care îmi venea să-i zic, îmi venea să-l înjur de tot și de toate, pentru că nu puteam să cred că își permite să-mi reproșeze când vorbesc limba maternă, în contextul în care sunt blocată pe alt continent, nu sunt lângă familia mea într-un moment în care orice om și-ar dori să fie, adică într-o pandemie, și vorbesc și eu română cu prietenii mei o oră, o dată la câteva zile pentru că mi-e dor de ei și pentru că nu trebuie să te acomodezi pe tine pentru momentele în care vorbesc cu prietenii mei din România în timp ce tu te joci jocuri video oricum. Adică atunci mi-am dat seama că băiatul ăsta nu este la fel de perfect, mă rog, la fel de perfect, nu e perfect precum îl credeam eu să fie și că are și el cusur și că unul destul de mare și anume faptul că îmi limitează mie abilitatea de a putea să vorbesc cu prietenii mei în limba pe care vreau eu să vorbesc. Și aici ne reîntoarcem în discuția despre ce înseamnă să fii imigrant altundeva când un om de lângă tine nu vrea să te înțeleagă. Deci nu vrea, pentru că el, v-am spus mai devreme, a fost printre singurii oameni care chiar m-a tratat de la egal la egal și nu m-a privit doar din lumina de româncă. Dar his true colors started showing. Și m-am supărat inițial, am încercat să-i explic și i-am zis, nu poți să-mi spui ce limbă să vorbesc, este un comportament xenofobic. Dacă eu vreau să vorbesc, adică de ce cu ai mei pot să vorbesc română și cu prietenii mei nu pot? Nu că cu ai tăi e diferit. De ce e diferit cu ai mei? Pentru că sunt părinții tăi și pentru că ei nu știu engleză așa bine, dar prietenii tăi mi-au zis că știu engleză. Și am zis, nu e adevărat. Adică da, știu engleză, Doamne Dumnezeule, dar nu o să-i pun eu pe prietenii mei să vorbească engleză pentru tine, ca să înțelegi tu. Anyway, și acestea fiind spuse, ăsta a fost primul impas pe care l-am depistat așa în relația mea cu el. Apoi a urmat, a fost un băiat cu foarte multe traume. A fost un băiat, că trăiește, sper, dar e un băiat cu foarte multe traume. A avut o copilărie foarte grea. We were trauma bonding a lot în relația aia. Nu era bine ce făceam, dar na, momentul a trecut și am învățat și din asta câte ceva. Și aveam momente în care ne certam. Normal, stai 24 de ore, 24 din 7 cu cineva, constant, efectiv nu te desparți de persoana respectivă. Normal că te cerți. Te cerți că n-ai spațiu personal, te cerți că vrei distanță și că nu știi cum să îți faci distanța aia singur. Normal că există momente în care există tensiune și existau momente în care pleca în timpul nopții. Și nu stătea chiar în cea mai... Nu era unsafe neapărat, dar era o șină de tren pe lângă, era cam pustiu tot cartierul respectiv și mă trezeam în timpul nopții că nu mai e lângă mine și vă dați seama că mă panicam pentru că nu știam unde, Doamne iartă-mă, ieși. Și îl sunam și îl întrebam, hei, ce faci, unde ești? Și îmi zicea că se plimbă. După care, următoarea zi, când vorbeam despre ce s-a întâmplat, îmi zicea, noi nu ne certam pe chestii, nu am niciodată o ceartă din asta gravă, să ne urlăm unul la celălalt sau să
nu știu, fie probleme, ne certam pe chestii, nu știu, de ce ai pus asta așa în cameră și de ce vorbești română, să zicem. Astea erau motivele de ceartă și într-un fel sau altul mă amenința și îmi zicea că, nu amenința, mă rog, nu amenința, dar zicea că s-a dus pe lângă șina de tren și s-a gândit să se arunce în fața trenului pentru că ne-am certat și eu nu înțelegeam, eram, dar stai puțin, let's unpack this, de ce? Am zis ceva, am făcut ceva, s-a întâmplat ceva? Nu, pur și simplu doar că ne certăm și eram complet șocată și vă dați seama că mai mult speriată, pentru că dacă mi s-ar întâmpla ceva într-un context de genul, acum, când am casa mea și banii mei și libertatea mea de a putea să ies de undeva, n-aș sta niciodată cu un om de genul, dar date fiind circumstanțele, evident că am trecut cu vederea și am zis, ok, trebuie să încerc să cât mai mult posibil ca să, Doamne ferește, nu facă vreo prostie omul ăsta. Și pe lângă asta, în planul paralel, avem pe tatăl lui Trevor. Știți când vi se întâmplă ceva și abia după ani de zile realizezi prin ce ai trecut? Cam așa sunt eu cu acest domn. Pentru că tatăl lui Trevor era un bărbat la vreo 60 ceva de ani, singur. Trecuse prin 2 căsnicii, tragice amândouă, în fine, și la început când zicea că îi place de mine, trigger warning, vorbim despre bărbați mari care se semidau la fete de 19 ani, m-am bucurat foarte tare pentru că voiam validarea tatălui lui Trevor. 1, pentru relația noastră și 2, ca să pot, Doamne iartă-mă, să am ce să bag în stomac și unde să stau, pe ce să-mi pun capul noaptea. Și ulterior, el era și cu chestii astea energetice și mie îmi plac, dar într-o anumită măsură, trebuie să mă simt confortabil cu persoana respectivă. Făcea, nu știu dacă Reiki, dar oricum o terapie prin energii, whatever. Și la un moment dat mi-a propus să-mi facă și mie chestia asta, pentru că zicea el că are o terapie specială pentru acnee, pentru weight gain, ok. Mai îmi făcea terapii din astea, mă punea să stau întinsă și nu mă hipnotiza, dar în fine, mă punea să stau întinsă și făcea el chestii cu mâinile și zicea tot felul de... Nu mai știu, din nou, repet, am reprimat foarte mult din aceste amintiri pentru că nu sunt cele mai bune pentru mine. Și după fiecare știință de genul mă lua în brațe. Mă lua în brațe rău de tot. Hai să o punem așa. Și foarte strâns. Și cu mâinile un pic cam jos pentru placul meu. Dar am zis, taci din gură, că stai la oamenii ăștia acasă. Stai, taci din gură. Taci, nu-i spune lui Trevor că n-ai ce să spui. Nu, liniște. După care, pentru că mă îngrășasem, după cum am spus, și ideea este că aveam probleme hormonale în perioada aia. A început să mi se declanșaseră problemele hormonale și nu numai că mă îngrășasem, eram foarte inflamată. În tot corpul era foarte multă inflamație și începusem să vreau să fac mai mult sport. Așadar, pentru că locuiam în casă cu oameni deja de vreo 3 luni de zile, eram în punctul în care mi se anuraseră 7 zboruri de mers spre casă, ca să înțelegeți cât de rău era, nu puteam sub nicio formă să mă întorc. Evident că dacă făceam un workout, mă plimbam prin casă cu hainele mele de workout, care erau în general, nu știu, o bustieră și niște pantaloni lungi de training. Și foarte des, după ce făceam workout, mă chema tatăl lui Trevor să facem de mâncare sau să facem tot serii de mâncare. Și, băi, eram eu cu 2 bărbați, dintre care unul e tatăl și unul e gagică miu. Tatăl lui Trevor se uita la bustul meu cu Trevor acolo. Și nu știu cum să vă explic dacă n-ați trecut prin asta, dar este un sentiment ireal de ciudat să stai lângă iubitul tău și să-l vezi pe taică-su cum bălește la tine. Nu știi ce să faci în momentul ăla, pentru că nu-ți dai seama dacă e doar în capul tău. Că așa mi se spune ca femei, că în general dacă tu ai impresia că toată lumea atât de nebunită e după tine, stai parcată. Nu era doar în capul meu. Pentru că ulterior mi-am dat seama, după ce am dat replay la această perioadă din viața mea, că omul meu, clar, se uita la mine mult și așa, evident. Adică nu vă gândiți că era doar așa, odată la 7 ani. Nu! De fiecare dată negreșit. Și mi-a fost greu ultima lună acolo, pentru că deja nu mai puteam cu Trevor, nu mai puteam cu taică-su, nu mai puteam cu presiunea care era pe mine, să tac din gură, să nu zic ce mă deranjează, nici să nu le zic alor mei că se panichează foarte tare, în fine. Cert este că m-am întors acasă și m-am carantinat la
dragul meu tată, eu de principiu aveam un plan să mă întorc înapoi în august, era undeva la început de iulie, când m-am întors am zis, băi, eu mă întorc probabil în august în America când începe școala, vedem care e situația cu COVID-ul și cu cursurile și așa mai departe. Am ajuns acasă. După ce, evident, am luat la revedere, am plâns amândoi că nu o să ne vedem o perioadă lungă de timp, i-am mulțumit tatălui lui pentru absolut tot ce a făcut pentru mine. De fapt, ce voiam să zic înainte de această poveste pe care urmează să vă zic. Dacă vreodată sunteți puși sau puse în situația în care vă simțiți inconfortabil, nu tăceți din gură. At the end of the day, eu puteam să exist și fără acești oameni, da? Puteam să stau pe campus, puteam să mă duc la altă prietenă. Existau variante ca să nu stau în această mizerie în care mă simțeam că sunt. De fapt, simțeam că sunt într-o baltă de nămol. Nimeni nu vă... Este imperativ să spuneți lucrurile de genul, pentru că după aia urmează o perioadă din viața ta în care ai niște triggere dubioase și nu-ți dai seama de ce le ai. Spre exemplu, la mine s-au materializat, această experiență s-a materializat în viitoarele mele relații pentru că foarte mult timp mi-a fost rușine de sexualitatea mea. Și nu mă refer la orientarea sexuală, mă refer la exprimarea asta de dorințe sexuale și de a fi, nu știu, de a mă exprima, de a purta poate un top mai decoltat sau a mă îmbrăca așa cum simt că vreau să mă îmbrac. Am fost foarte conservatoare cum mă îmbrac mult timp după experiența asta și nu știam de ce. Sau de ce de fiecare dată când un bărbat îmi admira corpul, nu luam ca pe un compliment, ci ca pe o panică, ca pe un pericol. Se materializează chestiile astea în viața ta în modul în care nu-ți dai seama, doar pentru că le ții în tine, le internalizezi și ajung să te afecteze și nu-ți dai seama de ce. Și abia după ce faci un proces de introspecție greoi, îți dai tu seama că de fapt în 2020 tatăl iubitului tău se uita la bustul tău și că de asta ești super speriată în condiții în care ar trebui să te simți safe. În fine, ce voiam să zic este că vă rog frumos dacă e să luați ceva din povestea asta este să vorbiți în momentele în care vi se întâmplă ceva de genul, nu le treceți cu vederea, există variante întotdeauna, sunt oameni care să vă asculte, eu regret că nu am vorbit cu părinții mei despre chestia asta, regret e mult spus, dar mi-aș fi dorit să fi zis ceva, nici măcar nu știu asta, nici până în ziua de azi nu știu chestia asta, pentru că n-am zis niciodată subiectul ăsta cu ei, sau cu prietenii mei, sau cred că doar cu Alex, cu prietenul meu cel mai bun, am vorbit despre asta la un moment dat, în fine. Dar, speak up, stand up for yourselves, există variante, puteți fi ajutați, nu treceți cu vederea, în special când sunt lucruri atât de grave. Încheiind această învățătură, ca să zic așa. Am ajuns acasă. Context, again. Nu mai fusesem acasă de 7 luni de zile. Era COVID-ul. Nu mai văzusem părinții de 1.000.000 de ani. Voiam să petrec timp cu ei, pentru că mi-era dor de ei. Și am ajuns acasă, au trecut 48 de ore. Evident, vorbeam pe mesaje cu omul ăsta, să ne înțelegem, da? Și s-a supărat pe mine că nu vorbesc cu el. Mă suna pe FaceTime și îi închideam, evident. Și ziceam, băi, stau cu ai mei, acum stau cu sora mea. Sora mea era și super mică pe atunci, încercam să mă apropii de ea, în fine. Stau și eu cu părinții mei și cu tatăl meu și cu soția lui, de fapt, că la acolo mă carantinam, că nu mai văzut de 7 luni de zile și vreau să stau cu ei. S-a supărat pe mine că nu făceam timp pentru el. Am zis, ok, this is actually insane. At that point m-am trezit un pic la realitate cu relația asta pentru că ajunsesem acasă și conștientizasem un pic din ce trăisem. Și începeam să înțeleg un pic, ok, asta e prin ce am trecut, am timp să mă gândesc la asta, în fine. Și ce a urmat după a fost despărțirea mea de acest băiat care s-a încheiat într-un mod extraordinar de amuzant. În primul rând, at that point, noi făceam TikTok-uri împreună, era și presiunea asta cumva pe relație, că lumea ne plăcea foarte mult împreună, în fine. Și am ajuns acasă. Și ce poți să faci altceva decât să stai, să faci poze, să citești, să te uiți la filme, stai cu ai tăi, în fine. Pentru că mă îngrășasem 10 kg, după cum am menționat, era prima dată în viața mea când aveam fund.
Și mi se pare foarte funny că zic asta, dar eu nu sunt o fată cu forme, neapărat, nu am conformația de a avea fundul foarte mare sau sânii foarte mari și pentru prima dată în viața mea, cu toate că eram foarte complexată că mă îngrășasem, mă simțeam și foarte rău fizic, că nu era doar că eram complexată că mă îngrășasem, mă simțeam rău fizic pentru că mâncasem îngrozitor, în 4 luni de zile din viața mea mâncasem oribil și mi-am făcut o poză, țin și acum minte. Deci o să muriți de râs. Băi, era o poză în oglinda lui taică-miu, în care eu purtam o rochie și se vedea puțin curbura spatelui meu, care venea așa un pic, da? Și se oprea undeva aici. V-am spus, eu devenisem foarte conservatoare cu ce postez, ce port, dar am zis, băi, ia uite mă, că am și eu fund în prima dată în viața mea. Ce naiba, hai să pun și eu o poză pentru mine, că mă simt eu că arăt bine și îmi place mie că am fund acum și vreau să mă amintesc peste 20 de ani că mă uit în arhiva de la stories pe Insta că aveam și eu fund la 20 de ani odată în viața asta. În fine, nu era o poză indecentă, nu era nimic scos din tipa, era pur și simplu o poză din profil și gândiți-vă că nici măcar nu mi se dea tot fundul, se vedea rochia care venea așa un pic. Primesc reply la story de la acest băiat cu semnul întrebării la poza de la story. Și am zis, da, vă rog, ce s-a întâmplat? Ce este? Și a zis, de ce ai postat asta la story? Și am zis, de ce nu? Și a zis, puteți să mi-o trimiți mie, nu trebuia să o pui la story, că am văzut-o. Și că nu e ok să pui astfel de chestii la story, că ce, ești am rămas proastă în momentul ăla. Pentru că eu nu mă confruntasem cu niciun iubit de-ăsta până în momentul respectiv. L-am sunat pe FaceTime. Și am zis, care e problema, de fapt și de drept? La care omul meu a început să-mi spună faptul că eu îl ignor. Vorbeam pe FaceTime în fiecare zi, da? Că eu îl ignor și că mai și postez poze de genul la story și că eu vreau atenție. Ieșisem în curtea din spate, e important detaliul ăsta. În momentul în care eu am zis, ok, care este problema? Vorbim în fiecare zi pe FaceTime, am postat o poză amărâtă în care mi se vede puțin curbura spatelui și pe care fundul și de super pe asta. N-am înțeles, eu am început să reproșez că este mult prea posesiv și că simt că nu am spațiu și cu toate că nu mai suntem în același loc, simt că este all over me și că sunt acasă și eu în sfârșit după atâta timp de stat într-un loc necunoscut, vreau să stau cu ai mei și el mă freacă la cap să vorbim. Moment în care, dragii mei prieteni, am fost pentru prima dată înjurată și pentru ultima dată, căci asemenea comportament eu nu accept de la nimeni, moment în care omul mi-a zis că sunt a spoiled brat. Nu e chiar înjurat, dar nici departe nu e. În momentul ăla, pentru prima dată în viața mea, am rămas așa. Cum îți permiți să-mi spui tu mie că sunt, ce-am zis mai devreme, doar pentru că vreau să petrec timp cu părinții mei în pandemie și că am postat un căcat de poză. În momentul ăla am făcut ceva de care nu sunt mândră, l-am înjurat înapoi și i-am zis F you și am închis telefonul. Eu nu înjur. Este prima și ultima, ba da, înjur prea mult în de zi cu zi, dar niciodată nu direcționez înjurăturile către altcineva. Nu fac asta. Nu fac asta niciodată decât dacă este la mișto. Niciodată nu o fac în mod serios. Mi se pare dezgustător și nu sunt mândră că am răspuns cu aceeași monedă, dar, din nou, a fost acum 4 ani de zile, am învățat mult de atunci. Și tatăl meu, față de care eu mă deschid mai greu. Avem o relație un pic mai reci din anumite privințe. Nu vorbim foarte multe lucruri sentimentale, depinde de moment. Dar la momentul respectiv, cu toate că el nu se bagă în viața mea, nu mă întreabă decât dacă simte că e necesar, nu îmi dă sfaturi nesolicitate legate de viața mea amoroasă sau de prietenii mei, a auzit conversația. Tatăl meu este și un om destul de conservator. Deci, în mod normal, pentru el, o poză, nici măcar nu era indecentă poza aia, că i-am arătat poza și a zis că nu e nicio treabă, dar în fine,
Nu mă așteptam ca tatăl meu să-mi ia parte neapărat în conversația asta. Dar tatăl meu a venit la mine, s-a pus jos și a zis, desparte-te de el în momentul ăsta. Și am zis, de ce? Și a zis, nu vreau să mai aud vreodată că accepți ca un bărbat să-ți vorbească în halul ăsta. Și orice chestie venită de la tatăl meu, într-un context de genul, înseamnă mult pentru mine. Pentru că știu că dacă zice ceva, e grav. Și a zis că a auzit conversația și că nu e ok. Și că I need to get rid of this man. Și apoi a apărut sentimentul de vină. Vină că omul ăsta o să creadă că l-am folosit pentru locul în care am stat. Vină că o să creadă taică-su că i-am folosit. Și mă simțeam, eram sentimentul de vină pe două picioare. Pentru că nu știam ce, Doamne iartă-mă, să fac, căci îmi dădeam seama că eu de fapt stăteam cu băiatul ăsta doar pentru că altfel mi-era frică că o să creadă că eu l-am folosit. Și am rămas, ne-am despărțit pe mesaje, aiurea, dar n-am vorbit câteva zile după chestia asta și pe aia ne-am despărțit. Și am avut cumva, m-am bucurat că una peste alta și-a cerut scuze pentru ce a zis. Pe lângă asta mi-a zis foarte clar că știu că nu mai folosi pentru casa mea, că I know the circumstances, în fine, cert e că am terminat relația. Dar cam asta s-a întâmplat cu Trevor. Și nu știu dacă este povestea pe care voiați să o auziți sau la care sperați. Nu știu dacă am dat detalii, dar am învățat multe din relația respectivă, în special că apoi a urmat o perioadă în care eu am fost văzută foarte mult ca fiind gagica americanului. Altă chestie. Eu m-am confruntat foarte mult anii ăștia cu identitatea mea. Și mi-a fost greu, că, v-am zis, mă confruntam cu faza cu a fi o româncă doar. După aia m-am confruntat cu iubita americanului. Apoi întrebările clasice, tipice in your 20s, ce, Doamne iartă, mă fac cu viața mea, cine sunt, ce fac, nebuneala aia pe care o simți când ai 20 și un pic de ani. Dar așa s-a terminat, dragii mei, această relație. Și mă bucur că s-a întâmplat, a venit în viața mea cu un motiv clar, dar nu a fost atât de roz cum părea pe internet. Și nu știu cât de lung o să fie podcastul ăsta, eu am să mai vorbesc și despre restul experienței mele în America. Cert este că după ce am luat un semestru pauză de la facultate, despre care trebuie să vorbesc în alt episod, o să vorbim despre asta în episodul care se va numi Crize de identitate. M-am întors până la urmă în America și anii ce au urmat au fost cu siguranță mai buni. Dar, în continuare, mi-a fost foarte greu. Pentru că, ca să fac o sinteză și ca să ajung la întrebarea de ce te-ai întors în România, mi-am dat seama că visul pe care eu l-am avut la 16 ani, 12, 15, 12, 13, 14, 15, 16 ani, nu mai era visul pe care eu îl aveam la 21, 22, 23. Și murea speranța aia de care am zis mai devreme. Murea speranța aia care era mișto la început, că era așa un vis totul și eram recunoscătoare pentru tot. Și pentru că murea speranța aia și pentru că nu mă simțeam fericită și pentru că abia așteptam să mă întorc acasă, să fiu cu prietenii mei, să pot să fac cariera asta de online să fie ceva mai mare, intram în niște episoade depresive foarte puternice. Aveam luni de zile când nu ieșeam în oraș. Mă izolam foarte mult. Eram extraordinar de obosită, mă culcam, adormeam la 8 seara cu hainele pe mine machiată. Lucram și foarte mult pentru că aveam 2 joburi, făceam și online, aveam cursuri foarte multe ca să recuperez semestrul ăla pe care îl pierdusem, ce să mai eram, rău, foarte rău. Și on top of everything, cu stresul, mă simțeam ne la locul meu. Și mereu când mă întorceam acasă, parcă reînviam. Mă simțeam extraordinar de bine și nu se vedea deloc pe online, din contră, pentru că de ce? Acasă nu mai făceam content când mă întorceam, pentru că trăiam
ieșeam în oraș, mă vedeam cu prietenii mei, stăteam cu părinții mei, mă simțeam bine. Când mă întorceam în America, singurul meu refugiu era telefonul, pentru că era conectat de casă. Și pentru că vorbeam cu oamenii de acasă și pentru că vedeam că pot să-i ajut prin contentul pe care îl făceam. Și mulțumesc, e puțin spus, pentru faptul că a existat asta în perioada respectivă, pentru că fără, cât de stupid sună, fără TikTok, fără legătura asta cu voi, eu nu știu dacă terminam facultatea. Da, m-a salvat. Mi-a salvat viața, chestia asta. E mult spus salva viața, dar mi-a salvat mentalul. Ăsta micul de aici. Și într-o zi am luat decizia executivă că eu mă întorc acasă. M-am trezit și am zis... De fapt, eu știam oricum că mă întorc. Eu cam ziceam că, băi, mă întorc, dar la momentul respectiv fiind și într-o relație cu Eric, ziceam că poate mă mut la Berlin după facultate, nu știam exact ce și cum. Între timp au început și lucrurile să ia având pe partea de campanie. Am semnat cu agenția cu care sunt semnată și la momentul actual, unde începeam să prind proiecte cu branduri, mai ales când veneam acasă, erau chestiile foarte ok pentru mine, văzusem că încep să fac bani din asta, eram wow, wait a minute, stai un pic că devine și ceva din care pot să îmi câștig existența chestia asta, what? Ce se întâmplă? Și am realizat că eu vedeam foarte mult întors în România ca pe un eșec, ca pe a renunța la tot. La faptul că părinții mei, în special tatăl meu, s-a chinuit financiar să mă întrețină la facultate în America. La faptul că am o educație. Ce fac? Mă fac influencer cu educația asta pe care o am, cu toată cunoștința asta, mă postez pe net, is that what I'm doing with my life? O vedeam foarte superficial în continuare. Chiar dacă făceam bani din asta, chiar dacă vedeam că există un depth și există un mod în care poți să-ți duci platforma mai departe, nu o vedeam așa. Și mă vedeam ca pe un eșec. Și nici părinții mei nu au reacționat foarte bine. Pentru că n-au înțeles. Și cred că într-o anumită măsură nici acum poate nu înțeleg. Dar încercam să le explic că eu nu pot să-mi trăiesc acești ani în aplicat pentru green card, în a sta pe $3 plătiți pe oră, când pot să fac ceva ce mi-am dorit toată viața. Dar mă luptam și eu cumva cu ideea că, băi, eu asta am vrut să fac toată viața, dar pe de altă parte îmi văd ca pe un eșec. Era așa, eu încercam să-i conving pe mei de o chestie, dar eu nu mă convinsese încă pe mine. Adică era încă chestia asta acolo de, băi, e sigur bine ce fac. Și am decis să mă întorc acasă. Și am zis, ok, o să mă întorc acasă și o să fac asta ceva meaningful. Ceva pe care o să-l duc mai departe. Ceva care o să devină ceva filantropic. Ceva care să ajute oamenii. Vreau să devin cineva care schimbă cumva lumea și am platforma asta și e păcat să nu o folosesc. Și uite că fac și bani din asta și uite ce bine e. Și am zis, ok, nu sunt un eșec, doar pentru că mă întorc acasă, doar aleg ce cred eu că e mai bine pentru mine. Eu nu m-am întors în România cu un plan detaliat de exact ce fac. Lucrurile din viața mea pur și simplu s-au așezat în momentul în care mi-am ascultat instinctul și raționamentul, că a fost și raționament acolo, nu pot să zic că nu. Și nu regret o secundă că m-am întors acasă. Pentru că, ca să încheiem episodul, pentru că deja nu știu, nu vreau să mă gândesc cât am vorbit, un vis pe care l-ai la 16 ani nu trebuie și uneori, de multe ori nu o să fie același vis pe care tu l-ai la 23, 24, 25, whatever. Dacă ați plecat și v-ați întors, dacă ați plecat și ați rămas, dacă n-ați plecat niciodată, fiecare om are o cale. Eu cred în asta. Și nu e neapărat că e stabilită, dar există anumite lucruri, un anumit context în care pur și simplu îți descoperi calea aia cel mai mult. Pentru mine a fost și n-a fost America. A fost pentru că am descoperit că nu aia era calea. Dar cu cât încerci forțat să împingi sentimentul ăla pe care l-ai aici și să zici nu,
fac ce-mi zice capul, ce-mi zic părinții mei, ce-mi zic oamenii din jurul meu, fac ce trebuie, uite, am mers să fac toate în America, trebuie să am un job la corporație în America, trebuie să fac așa că ăsta e planul. Nu. Ai o cale, nu ai un plan. Și calea aia are cărări. E așa. Ajungi, te deraiezi iar un pic, iar ajungi pe calea aia. Nu este neapărat mereu în concordanță cu rațiunea ta și cu ce zice ție capul calculat. De foarte multe ori este ce simți aici. Eu asta cred. Și eu aici simțeam că trebuie să mă întorc acasă. Și mă bucur foarte tare că mi-am ascultat aici-aul. Pentru că ulterior vorbim cu oameni care s-au întors și ei mai târziu decât mine, au încercat un an de zile, au zis, băi, de ce dracu n-am ascultat eu de mine când mi-era clar că nu ăsta e locul meu? Repet, poate să fie și invers, poate să fie și pe partea de când simți că vrei să pleci de undeva și să pleci, să asculți gut feeling-ul. Și America, pentru mine, a fost... Nu puteam fără experiența asta. Dar n-a fost deloc ușor. Asta e așa, poate 10% din ce n-am zis în online despre America și mai sunt multe lucruri pe care o să le discutăm despre America de-a lungul podcastului. Nu știu dacă ceva din ce am zis rezonează cu prea multă lume, dar cert este că mă bucur atât de tare că s-a întâmplat asta în viața mea. Mă bucur atât de tare că a existat acest moment, pentru că totul a plecat de acolo. Și ca să nu mă reîntorc la intuiție, ziceam mai devreme că eu nu știam de ce am plecat în America. Băi, ceva în mine mi-a zis că trebuie să plec. Și mi-a zis că trebuie să plec ca să trăiesc lucrurile pe care le-am trăit, ca după aia să mă întorc și să realizez că fără asta nu se putea ce e acum. Doar pentru că mi-am ascultat realmente intuiția. Și nu vă zic să fiți nebuni în viață, să ascultați doar, îmi zice intuiția azi să mănânc 25 de tone de lapte, de litri de lapte, beau 2 litri de lapte. Nu. Mă refer la deciziile astea pe care nu știi dacă să le iei. Este o resursă bună intuiția noastră. Pe mine m-a ajutat foarte mult și de asta mi-e foarte greu când mai dau interviuri sau când mai merg la podcasturi să vorbesc despre chestia asta, pentru că pare un răspuns foarte tâmpit cumva să spui doar mi-am ascultat intuiția, dar când îți cere ceva corpul, când îți cere ceva mintea, e în general pentru un motiv. Dacă nu mi-ascultam intuiția, nu plecam în America, nu mă întorceam în România, nu aveam experiența asta despre care să vă povestesc. Pentru că, repet, cum am spus și la început, când mă întreabă lumea, de ce ai plecat, de ce ai plecat, de ce ai plecat și pe aia te-ai întors? Băi, mi-am ascultat gut feeling-ul. Și uite că dacă nu-l ascultam, nu eram aici, nu făceam ce fac, nu aveam viața pe care o am. Nu e doar, of course că nu e doar intuiția, e și munca din spatele ei. E și o lecuță de noroc, e și privilegiu de a fi putut să trăiesc chestiile de genul ăsta. E cel mai important, pentru că fără părinții mei, fără tatăl meu special, nu m-aș fi dus la facultate în America. Multe lucruri cumulate, evident, dar mă bucur că s-a întâmplat America. O să vorbesc mai mult despre America de-a lungul episoadelor, dar am considerat că cele mai most asked questions au fost de ce s-a întâmplat cu Trevor și de ce m-am întors acasă. Și am vrut să răspund la ele mai lung puțin într-un podcast. Sper că ați învățat ceva, sper că nu e doar un episod unde o să-l ascult și o să-l ascultați și o să spuneți, Doamne, dar știam deja chestia asta despre ea. Vă las cu mesajul să vă lăsați să greșiți, să vă lăsați să nu știți ce faceți, pentru că este ok să nu știți ce faceți. Este perfect normal. Nici eu nu știu ce fac. Pare că știu, dar nu știu, ok? Și ascultați-vă intuiția. Întotdeauna ascultați-vă intuiția. Dacă e puternică, ascultați-o. Și vorbiți când vi se întâmplă ceva. Nu tăceți din gură. Este foarte, foarte important. Acestea fiind spuse, cred că e momentul să încheie acest episod de podcast, pentru că cred că am filmat 2 ore. Va trebui să mai tai puțin din el. Sper că a fost un prim podcast bun. Sper că v-a plăcut această pagină de jurnal. M-am simțit foarte bine. Nu vreau să mai filmez încă 3 episoade în momentul ăsta. Sunt foarte grateful. Îmi place foarte mult să fac asta și sper din suflet să fie de ajutor și pentru voi. Chiar este modalitatea mea preferată de a vorbi. Este asta. Acest setup. Ne vedem săptămâna viitoare.
Episoadele vor fi joi la 7 seara. Vă aștept să dați subscribe aici pe YouTube sau dacă mă ascultați pe Spotify, cred că există și o variantă de subscribe acolo sau de follow sau whatever. Și să urmăriți contul de Instagram Dragă Jurnal Podcast, pe care o să le las toate în descrierea videoclipului de pe YouTube. Vă mulțumesc foarte mult că ați ascultat, dacă ați ajuns până la final, bravo vouă, sper că nu v-am plictisit. Pup!